te-ai întors ultima oară să vezi dacă ruina mea era acolo unde copil te ascunde? Când a fost asta? Simo Horâtă. Și ai luat tramvaiul 11 până la capăt și de acolo pe jos mai departe. Niciun tramvai. Toate sunt de mult duse. Atunci când te-ai întors să vezi dacă ruina mai era acolo unde copilul te ascundeai, acea ultimă oară, niciun tramvai. Te vezi cu ochii doar vechile și... Când a fost asta? Când te-ai adăpostit de ploaie, iarna, ploua mereu atunci la Muzeul Portretelor, apărat de frigul și ploaia din stradă, strecurându-te înăuntru când nimeni nu se uita. Și prin săl tremurând ud, ai găsit un loc să te așezi, o bancă de marmură, ca să răsufli și să te usuci pe urmă la dracu, ieși de acolo. Când a fost asta? Pe piatră, împreună, la soare. Pe piatră, la marginea crângului. Și cât vedeai cu ochii grâul care se cocea. Voi, din când în când, jurându-vă iubire. Un murmur doar, fără să vă atingeți sau altceva de acest fel. Tu la un capăt al pietrei, iar la celălalt capăt. Piatră joasă și lungă, ca acelea de moară. Fără nicio privire în jur. Pur și simplu acolo, pe piatră în soare. Cu spatele la crâng. Uitându-vă la greul copt. Sau cu ochii închiși. Și în jur, totul nemișcat. Niciun semn de viață, niciun suflet, niciun sunet. Mai decât cu feribotul. Și pe strada mare cu sacul de dormit. Nici la dreapta, nici la stânga. Atrag cu vechile locuri, vechile nume. Suim drept în sus de la chei până la strada mare. Și acolo nici urmă de cablu, decât bătrânele șine ruginite. Când a fost asta? Trăia mama. O, Doamne, toate sunt duse de mult. Atunci când te-ai întors ultima oară ca să vezi dacă ruina mai era acolo unde copiii te ascundeai. Ruina unei nebunii. Nebunii acolo. Trăia mama ta. Toate sunt duse de mult. S-a ales praful de tot neamul. Tu ultimul pe lespede în vechiul palton verde chemuit în brațele tale. Ale cui? Al cuiva. Pentru un de căldură ca să te usuci apoi la dracu afară de acolo, mai departe până la următorul adăpost unde nu era nimeni, numai tu însuți și ciudatul paznic moțăind cu papucii săi de pâslă. Niciun sunet nu se auzea, numai din când în când târșuitul pâslei apropiindu-se, apoi stingându-se în depărtare. În jur, totul nemișcat, numai frunzele și spicele și voi nemișcați pe piatră, cănuci. Niciun sunet, niciun cuvânt, numai din când în când. Un murmur pentru a vă jura iubire. Singura pricină de lacrimi, până să se usuce de tot acel gând, se ivea printre celelalte, dezvăluia această scenă. Mutul. Poate nebunie mutului. Un picior de turn încă în picioare. Restul moloz și ursici. Niciun prieten, niciun cămin. Poate doar acela de pe pac, unde era ea cu tine. Atunci era ea cu tine. Într-o noapte, până dimineață. Departai și reveneai peste zi, ca să vezi dacă ruina mai era acolo. Unde niciodată nu venea nimeni, unde copil te strecurai ca să te ascunzi toată ziua pe o piatră, printre urzici, cu cartea ta cu poze. Și acolo, la un moment dat, când ai ridicat capul și ai deschis ochii, o pată întinsă de ulei neagră de vreme și murdărie, cineva celebru la vremea lui, vreun bărbat, vreo femeie sau chiar un copil celebru, poate un tânăr prinț sau o prințesă, un oarecare tânăr prinț sau o prințesă cu sânge întunecat de vreme, în spatele geamului, unde puțin câte puțin, sub ochii tăi căscați, încercând să deslușească, ți s-a năzărit un chip care te-a făcut să te răsucești pe lespede ca să vezi cine era acolo, lângă tine, atât de aproape. Pe piatră, la soare. Privind greul sau cerul sau cu ochii închiși. Nimic de văzut până în țară decât greul care se cocea și cerul albastru
jurându-vă din când în când iubire. Doar un murmur, lacrimi, desigur, până să se usuce de tot, în mijlocul gândurilor care te frământau, amintiri care au fost poate cu mult înapoi, în copilărie sau și mai și. Când ai pornit fără să ai habar cine erai, încercând să vezi cum ar merge așa în neștire, nicio idee despre cine spunea ce spuneai tu, în care minte te găseai întemnițat, al cui geamă te scoteai, asta a fost atunci. Sau altădată singur, cu portretele morților negrite de murdărie și de vechime și datele încrustate pe rame, ca să nu te înșeli asupra secolelor, necrezând că ai putea să fii tu, până te-au scos afară în ploaie la ora închiderii! Sau puțin cu tine însuți, cu cine altcineva, conversații imaginare cu voce tare. Iată copilăria ta, 10-11 ani pe o piatră printre urzici uriașe, înscocind acolo când o voce, când alta, până răgușai. Și toate vocile sunau la fel. Până târziu noapte, în beznă sau în lumina lunii, și ceilalți uiteau drumurile în căutarea ta. Sau la fereastră, în întuneric, ascultând cu cuveaua, cu capul golit de gânduri. Era greu de crezut, din ce în ce mai greu de crezut, că ai putut jura cuiva iubire. Sau că cineva ți-a jurat ție, până când nu mai vedeai în asta decât una din acele întâmplări născocite de tine, ca să nu lași să pătrundă nimicul. Doar una din acele vechi povești de stăvilit nimicul, să-și refer.